Salutare prieteni! În acest clip vom înlocui acest subwoofer cu acest subwoofer de 300 de W. Și haideți să vedem cum se aude. Cam așa se aude. Nu pot să dau casetofonul la maxim că nu mai stau în mașină. Este un bas foarte puternic și este un top de bas foarte puternic pentru această mașină. Cam asta a fost. Dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați. Salutare, pa, pa!